Așa arată o lumânare, este formată din corp și fitil. Corpul este partea verde, iar fitilul acea linie subțire. În cazul lumânării verzi avem deschiderea lumânării la baza corpului, nu la baza fitilului, închiderea lumânării deasupra corpului. Punctul maxim este cel mai înalt punct din lumânare, adică la fitil, iar punctul minim este jos de tot la fitil. În cazul lumânării roșii, lucrurile stau cam la fel, însă închiderea lumânării este de data asta jos de tot la baza corpului, iar deschiderea lumânării este deasupra corpului. Câteva aspecte importante pe care ar trebui să le cunoașteți: trebuie să aveți în evidență culoarea, deoarece definește lumânarea și definește unde se duce prețul, în sus sau în jos. Cât de plină este lumânarea, aici o să avem mai multă certitudine dacă lumânarea este plină. Iar 3, unde se închide lumânarea, trebuie să aveți în vedere mereu acest lucru,